Bă, ce ești așa supărat, frate? Ești bine? Dar ce mă e așa la mișto? Dacă eu zic că-s băiat și Dar cine te ia la mișto, bă, băiatule? Eu am făcut 9 ore de live și 3 calculatoare seara, abia am dormit 2 ore, mă doare capul de nu mai pot, mi-e rău de nu mai pot. Dar mai luat odată. Păi da, ți-am explicat și data trecută, băi, frate, am înțeles, ai avut o problemă, am văzut sâmbătă aici că ai o problemă. Înscrie astăzi că ai o problemă. Nu pot să-ți răspund. Bă, nu pot să-ți răspund instant, că văd că tu asta ai problema ta, că tu crezi că eu te iau la mișto dacă nu-ți răspund instant. Păi dacă nu am un PC la 20 de milioane, ce dă-l în pula mea răspund. Da, mă, și ce ai? A fugit cineva cu banii? Ți se pare că nu te-am rezolvat și data trecută? Am înțeles și eu mă piși pe ei de bani. Ți-am zis, dacă ești nemulțumit, îți dau 100.000 bani înapoi. Nu e nevoie să mă ameninți în toate felurile, că nu mă impresionez, crede-mă. Păi da, chiar asta era problema. L-am stat și l-am testat 3 ore, n-a făcut nicio problemă. Păi eu știu ce se întâmplă, aia o fi defectă placa video, iau și o trimit la garanție, ai garanție pe toate piesele. Păi nu m-a luat la mișto, vorbesc. Păi da, cine te ia la mișto, nu am... Băi frate, tu înțelegi. Spun barieră toată Moldova, crede-mă și spun. Da, mă, lasă-mă că nu în Moldova țin eu să mă duc, stai liniștit și nu mă mai amenința. Da, frate, trimite șmecher după mine la București. Stai liniștit că nu ești buricul pământului. Doar că trebuie să fii un om civilizat și să înțelegi. Ce-i? Nu scriu om civilizat, eu ți-am dat bani, ți-am plătit serviciile mai mult decât o făcut. Și tu mă ești buranciu. Eu spun sigur, că așa ai făcut. Ce am făcut, mă, ia? Ce crezi tu că am făcut, că ți-am făcut eu? Eu șmecher, crede-mă și spun, nu-s fraier. Da, mă. Pentru tine, poate pentru alții nu-i fi, dar pentru tine eu-s garantat. Da, frate, nu mă cunoști nici tu pe mine cine sunt. Vezi de treburile tale. Mă cunoști și ți-ai dat seama, nu? Da, tu crezi că eu sunt păstorul copiilor? Bă, mă, nu despre asta e vorba, că eu ți-am vorbit frumos și nu te-am jignit. Cu amenințările alea pot să mă duc să... Mă deranjează mai bine, mă jigneai, băi, pulangiule, nu ți-l fac. Și înțelegeam. Dar nu răspuns, pe tine te doare în pulă, că tu ești stresul. Păi, cam așa e, dar treaba e în felul următor. Ei, să vezi, tu cam așa e, mă piși pe el, nu să-l fac sigur. Fii atent, uite, deci tu îmi scrii... Tu îmi scrii... Crede-mă că să vezi că nu e așa treaba. Crede-mă ce spun. Tu îmi scrii la ora 7:20 când abia dormeam. Dormeam și eu, am dormit și eu 2 ore azi. N-am voie să dorm, trebuie să-ți răspund ție. Da, mă, lasă, poate nu mă interesează ce ai, că nu... Eu i-am scris... Când ai dus la poliție, să spun că ai pus mâna pe pula mea din plăcere. Așa? Așa o să spui? Mamă, ești un pericol uman. Ești un pericol uman tu. Nu mă cunoști, dar o să vezi că așa o să fie. Bă, periculosule, te rog eu frumos, nu mă mai amenința, că nu mă impresionezi, crede-mă pe cuvânt. Dar nu te ameninți, eu ți-am spus că o să-mi pui mâna pe pulă că ți-i place, de asta am spus. Da, deci doar pe criteriu că ești client și ai cumpărat calculator de la mine, nu o să te înjur de copii, de fita, de ce te jur tu acolo, stai liniștit. Acum te sui și vii și știi ce faci când vii, nu mai știi ce faci când vii. Dar potolește-te că eu sunt un om civilizat și doar ți-am vândut un calculator și nu înțeleg de ce ești așa nemulțumit. Eu asta nu înțeleg. Am înțeles, da, nu merge calculatorul, e ok. Am înțeles, nu merge calculatorul, ai plătit un serviciu extra, nu ți-a zis nimeni să plătești niciun serviciu extra. L-ai vrut tu așa dând din degete? Păi din ce bun simț e același calculator pe care îl fac, nu făceam alt calculator și dacă îl plăteai triplu, tot același calculator îl făceam. Poate ai avut tu ghinion cu placa aia video, nu zic. Dar când a venit la mine... Dacă nu merge, nu merge, asta e, nu-i problemă. Dacă merge... Bă, frate, ai adresa acolo, îmi faci tu o listă cât ai plătit tu cu totul și eu îți trimit ție bani înapoi și gata, nu trebuie să fii nemulțumit și ți iei tu de unde vrei. Dar eu nu-i bărbat că-s nemulțumit, eu am avut încredere în tine și asta mă deranjează. Păi ce ai avut încredere și ce ți se pare că nu am făcut PC-ul la timp cum ai vrut? Când a venit atunci weekendul ăsta, uite-te și tu. Deci este vineri, este vineri, da? Este vineri și tu vrei acum să-ți repari eu ție calculatorul, tu ești din Târgu Neamț sau de unde ești? Nu ți-l trimit mâine, nu ți-l trimit. Eu atâta vreau să-mi spui și te-am rugat și tu la trecut. Frate, mi-l trimiți, mă la el, ți-l fac și îmi spui odată. Nu mă lași ca tu bulangic, eu mă duc cu iubita la mec, că n-am timp de tine. Nu se face așa șmecherii. Bă, frate, bă, nu se scrie, nu-ți răspunde nimeni joi la ora 7. Tu ăsta vine. Am apelat la serviciile tale și ți-am dat 170 de bani, ca să nu-l cumpăr de la Altix. Bă, frate, stai liniștit că am vândut calculatoare de 2 ori mai scumpe ca ale tale. Și nu mă sună nimeni la orice oră din zi și din noapte, înțelegi? Am cumpărat de la tine, n-am cumpărat de la Altix ca să stau 3 ani să răspundă ea. Că nici ea nu răspunde, ea mă duc pe el și îmi dă banii mâine, bloc, dacă e să fie.
Hai că cred Da, că spun așa. așa e, dar îți zic că ți-am răspuns, adică am citit ce ai scris. Dar, pana mea, ce vrei să fac? Pur și simplu dormeam, eram ocupat, ți-am zis și data trecută, nu pot să fiu la cheremul tău. Ai văzut cum mi-ai răspuns? Stai că îți arăt acum cum mi-ai răspuns. Stai să citești și îți dau o soluție, ca și cum tu n-ai citit mesajul, tu ești mecher, mai ești mine la mișto, tu ești băiat. Bă, ești frate, calificat. bă, deci tu n-ai de unde să știi ce s-a întâmplat astăzi, ce am făcut eu astăzi și ce n-am făcut astăzi. Am dormit pe păsărite de 2-3 ori. Mea, dacă ai dormit 3 ori. Păi cum nu e problema ta? Eu îți explic ce s-a întâmplat, dar nu pot să-ți răspund așa cum vrei tu la cheremul tău, înțelegi? Da, da, am văzut cum mi-ai răspuns tu, de asta zic. Păi cum ți-am zis? Deci am citit odată mesajele tale, ți-a apărut acolo că ți-am citit? Cum am citit? Gen, a venit fratele meu la ora 7, am coborât la 8, am coborât 2 calculatoare și am fugit cu el la curier. Ce faci, nu mai fă, frate, dacă faci așa, nu-ți place să faci calculator. Nu mai fă și nu mai încurca lumea. E simplu. Păi, crede-mă că n-am mai avut probleme cu clienții la modul tău și li s-au stricat oamenilor calculatoare tot așa, de sute de milioane se mai întâmplă, că e electronică, e silicon, frate, nu e... Eu nu am negat că nu se poate întâmpla sau că nu s-a întâmplat. Ți-am zis prima dată, nu ți-am zis nimic, am tolerat, dar... Păi ce tolerezi, bă, frate, îmi scrii vineri la ora 7 seara și după te superi că nu te sun și nu mă urc în mașină să vin să-ți iau calculatorul să ți-l repar la ora 7 seara. Ce poți să faci la ora aia? Banii mei, am trimis-o tot, nu ai plătit nimic, nu a fost problemă de asta. Nu te mai umfla? Păi și n-a mers, n-a venit, nu m-am uitat la el, nu l-am testat, nu ți-am acordat prioritate când deja erau 3-4 calculatoare în fața ta? A? Nu chiar mi-ai acordat prioritate, pentru că nu mi-ai acordat, nu contează asta. Tu ți-am spus mie, dacă ți-l trimit, îmi spui, băi, frate, mă uit la el duminica viitoare și să-l fac lunea viitoare. Da, frate, deci văd că tu ai o problemă, că tu crezi că eu pot să-ți răspund tu mereu. Îți zic că eu nu pot să-ți răspund mereu, frate. Eu nu sunt fanul tău, frățioare. Mie m-a recomandat un retardat de ieșit din oraș să iau de la tine că ești bun. Crede-mă și spun. Da, frate, nu sunt bun. Nu sunt bun, frate. Stai liniștit. Nu știu ce fac, frate, nu știu ce fac. Numai săptămâna asta am făcut vreo 7 calculatoare de 120 de milioane. Da, privat știi ce faci. Păi, frate, nu știu ce... S-a întâmplat ție ceva, da, l-ai trimis pe transport, ți-ai zis atunci, bă, vino ia-l personal, n-ai vrut, da? Ai vii, dar, bă, crede-mă, bă, mă crezi că chiar aș vrea să-ți dau puțin sânge rece, așa, să scoți cea mai bun din mine, să vezi tu un pic ce înseamnă că tu crezi că ameninți și înjuri pe internet și toate cele, te jur pe copii, că de bulangii, că spun mâna pe pulă, bă, frate, stai liniștit, frate, că n-am 15 ani, nu mă impresionez. Eu îți garantez în felul următor, mi-l trimis fix ca data trecută, pe curier și eu îți trimit banii și îți iei, aia e o afacere nefericită. N-ai fost mulțumit de serviciile mele, eu așa pot să lucrez, crede-mă că nu am lăsat pe nimeni vreo săptămână fără calculator. De când tot fac, că au mai fost probleme. Calculator să mă lași o săptămână, că nu mă deranjează, că nu știi să vorbești. Nu pot să-ți răspund mereu, nu pot să-ți răspund mereu. Am înțeles, te superi. După 2 ani, păi, asta mă luai la mișto că ai avut treabă cu iubita la mea, ești nebun la cap. Păi, și cu tine. Păi stai așa un pic, care e problema? Ți-am zis, tu nu ai cumpărat, ai luat un calculator, frate, n-ai luat o linie directă cu mine. Ce placă video care are probleme, ești nebun la cap, caută live-ul când ți l-am făcut, că ți-am scos-o direct din cutie și am pus-o în calculator. Nu ai live-ul ăla, că m-am uitat. Și acum când a ajuns PC-ul la tine, pac, ai scos-o de acolo la spate, a făcut link. Și probabil era placa video scoasă. Și când a ajuns placa video, merge la fel, se strică, nebunule. Lasă-mă prăjea la asta de 2 lei. Eu spun frumos. Ce placă ai tu, mă? 4080 sau ce placă ai tu? 4070 Ti, ce placă? 4070, habar nu am, nu știu, 4080, nu știu. Da, frate. Nu e vorba de asta, eu ți-am zis că nu știu cum crezi tu că o scoatem la capete, dar eu ți-am zis mă las pe bubaș de 50-100 de milioane, dar o să vezi cum stă treaba. Da, frate, bă. Relaxează-te și dă să-ți trimite un calculator. Tot ce? Tot mai e la mișto. Dacă ți-am zis să-ți băiat ca lumea, nu-ți bulangi. Dacă ți-am dat și ce? 15, 16, 20 milioane și n-am zis nimic. Crede-mă că am primit donații de la oameni de 13.000 de euro și calculatorul ăsta ți l-am văzut ține înseamnă nimic, crede-mă pe cuvânt. Fac calculatoare din pasiune. Dacă mai vin 3-4 ca mine și văd că faci așa, vin 3-4 ca tine, am vândut cred că 500 de calculatoare și n-a fost unul niciodată în halul ăsta de nesimțit.
li s-a mai stricat la oameni, dar... Dacă și tu ești nesimțit. Păi cum să vii cu asemenea tupeu? Cum să vii cu asemenea tupeu? Pentru că șmecher, crede-mă ce spun și vin și vor să demonstrez că nu te crede-mă ce spun eu. Și mai interesează-te, ai numele meu, adresa mea, interesează-te și ai să vezi că chiar așa e. Da mă frate, bă, nu mă interesează. Ți-am vândut un calculator. Nu mă interesează, ți-am zis, nu mă mai amenința. Nu-ți joc de mine și de nimeni. Nu îmi bat niciun joc, că ești nebun. Nu-mi bat niciun joc de tine. Nu pot să-ți răspund mereu când vrei tu, că am altă treabă, am treabă. Dar nu, nici nu te las gen 2 săptămâni. Dar eu nu ți-am zis că să mă lași, eu ți-am zis că nu merge și asta puteai, stai domnule să citesc și pe asta îți dau un răspuns. Pe ce să înțeleg prin asta? Ca și cum tu n-ai citit când ai... Păi n-am citit, frate, am citit pe fugă așa. Am citit pe fugă, ce nu înțelegi? Că m-am uitat puțin în mesaje și am plecat cu calculatoarele la curier. În alea o oră cât am dormit la amiază. Și acum m-am trezit să dau drumul la live. Și am citit mai bine și ce vrei. Citesc aici numai amenințări de la același om. Crede-mă că am făcut toate procedeile care sunt. Am schimbat prizele, am schimbat cablul din HDMI, am schimbat din ălaltul port, dracu stilei, am făcut toate demersuri. Da, frate, o fi defectă placa aia video, nu zic. Stai liniștit că îți spun alta, are garanție. Dar lasă, nu e nevoie, ca să evităm, că oricum văd că ești nemulțumit. Lasă că rămân eu cu calculatorul ăsta, îți dau toți banii înapoi și servicii extra ce zici tu că ai plătit, doar să-mi arăți acolo extrasul pe Revolut cât ai trimis. Tu nu înțelegi că n-am nevoie de Dar bani de înapoi? ce ai nevoie, Am frate? să meargă. Ai înțeles? Eu am nevoie să meargă și atât, în rest nu mă interesează. Păi și crezi, uite, spun altă placă video fix ca aia pe care o ai tu. Ca să evităm problema asta. O să meargă, uite, las la tine 2 săptămâni, ține-l în continuu în priz. Hai să vedem, poate și revin, dar nu cred, face același problem. O lună de zile o mers, după o lună nu a mai mers. Iarăși la fel. Eu n-am nevoie de bani înapoi, eu am ce mânca. Păi auzi, o lună de zile a mers și după a mers perfect o lună de zile și după n-a mai mers. După au făcut aceeași problemă ca luna trecută. Bun, păi am înțeles. Și luna trecută tot la fel încă o lună, nu? O mers o lună, iarăși o stricat, l-am trimis, a ajuns acasă, iarăși o lună, iarăși o stricat, aceeași problemă. Eu n-am umblat la el, dar tu știi, poți uita cum ai... Păi și nu ți se pare că e anomalie? Cum crezi tu că asta e problema la mine? Dacă ție îți merge o lună, și după nu merge, nu zic nici că e problema la tine. Dar e o anomalie, se întâmplă o anomalie pe undeva la una din piesele alea pe care nu poți să o constați din moment ce ție îți merge în regulă o lună, nu? Am explicat, uite, mă duc și încerc la mine aici să văd și piesa ar fi defectă și dacă el spun, uite, domnule, asta e defectă și aia e. Ca să nu te mai chinui tu, dacă așa ți-am scris, exact așa ți-am scris și pe telefon. Vezi că, uite, mă duc să rezolv eu problema și să trimit piesa care e stricată. Așa ți-am zis. Dacă tu crezi că băieții aia reușesc să-și dea seama instant de ce piesă e defectă, nu e problema, dar am trimis placa video și ți-ai zis că oricum are garanție și eu îți trimit alta fix aceeași de ăsta. Nu mai să ai timp tu, eu asta spun și să spun, domnule, ți-l fac peste 2 săptămâni și eu nu te deranjez. Asta e cel mai simplu. Păi dar nu că nu le fac peste 2 săptămâni, doar că nu pot să răspund, frate, mereu, nu pot să răspund mereu. Dar nu și peste 2 săptămâni dacă îl faci, măcar să știi una și bună, la mine îmi place să fii omul vorba vorbă. Eu când mi-ai cerut bani, nu ți-am să te dau peste 2 luni. Sau dacă se strică sau nu se merge. Păi și nu ai primit calculatorul la timp sau ce? Ba da, eu ți-am zis vorba. Și a doua oară când ai fost nemulțumit, nu ai primit tot calculatorul la timp? Tot, rezolvat într-o săptămână. M-a rugat un pic și atunci de tine și mă luai la mișto, dar nu. Păi te-ai rugat un pic fiindcă aveam casa plină de piese, plină de calculatoare, plină de toate cele. Gen... Eu nu mai las, uite, dacă până luni tot mai face figuri, luni o să-ți-l trimis. Dar nu e nevoie să lași, dacă tu te-ai lămurit că tot îți face probleme, dă-l să vedem ce are, uite, îți cumpăr ție placă video direct, doar că nu mai știu ce placă video aveai, că 4070 Ti este așa. Cred că 47... Nu e 4070 Ti? Ce e? Ba da. 4070 Ti-uri, de-astea cumpăr câte 3 pe săptămână. Îți pun ție alta, îți cumpăr ție alta nou-nouță și ți-o pun ca să nu evităm subiectul placă video, da? Dar eu nu vreau să le evităm, vreau să meargă, nu mă interesează, poate să rămână aceeași, nu înțelegi, eu n-am nevoie doar să meargă, atâta mă interesează. Am înțeles, dar trebuie să înțelegi că și la mine trebuie să se manifeste același defect. Am înțeles, de asta ți-am spus, doar să spui, frate, lasă-mă o lună de zile, 2-3 săptămâni și atunci o rezolv. Și am rezolvat-o, nu mă deranja, nu mă stresa, că prins și eu. Și am înțeles, că nu-i vina ta, nici a mea, cum ai zis tu, că s-a stricat.
Și am înțeles. E simplu de tot. Nu trebuie să mă cer cu tine și să-ți scriu, să nu-mi răspunzi, bă, ești peste picior. Îți dai seama și eu, na, nu-mi place să fiu luat peste picior. Nici ție probabil nu ți-ar plăcea. Bă, eu ți-am zis, cu clienții încerc să vorbesc cât de frumos se poate, având în vedere ce ai scris tu. Pana mea, puteam să îți vorbesc mult mai urât, dar ți-am zis, Vorbești consider cum vrei, eu ți-am spus, nu, pentru mine e tot una acum. Dacă eu mi-am asumat să vorbesc așa, mi-asum și că nu mi-l faci. Mi-asum păi să nu ți-l fac, ce faci, crezi? Mi-l trimiți, crezi că mi-l trimiți și fug cu el, crezi tu, nu? Nu, dar eu mi-asum, nu contează. Dacă am pierdut bani, am pierdut Îți bani. asumi, ai pierdut banii. Bă, frate, n-ai pierdut niciun ban. Ți-am zis, poate să ajungă și... Crede-mă că am pierdut peste 200-300 de mii la pariuri și la jocuri. Crede-mă și interesează și așa este. Crezi că mă uit acum la 150 de ani, mă piși pe ei. Crezi că ai o problemă cu jocurile de noroc? Crede-mă că jucători de ruletă, ieri 8 cu vecinii de... Crede-mă ce zic. Și nu-s nici boschetar, nu-s nici... Crezi că au dreptate ăștia acum cu campaniile astea, că sunt prea multe campanii la jocurile de noroc? Nu joc pe internet, eu am jucat în săli de astea. Nu mă interesa, pe net am jucat doar pariuri. Aha, ok. Bine, da frate, rezolvăm. Trimite-l. Astăzi vineri e deja târziu. Trimite-l luni și o să-l testez o săptămână să vedem exact care-i treaba. Deci, uite, la tine eu am înțeles, nu dacă tu mai faci, așa, eu sper să nu fac, că n-am niciun interes să-ți-l trimit, crede-mă. Bă, Sau să-mi dai bani înapoi. crede-mă că nici eu nu am de unde să... Ți-am zis, a stat acolo, a stat 10 ore, ce pot să fac? Ți-a mers, gen, gândește-te că și ție ți-a mers o lună. O lună a mers, a mai mers încă o lună? Adevăr, eu nu umblu cu minciuni, ți-am spus că nu stă în caracter. Te cred, nu e în interesul nimănui, crede-mă, nu e nici în interesul meu să ți-l trimit așa și tu să mi-l trimiți înapoi, să dau să nu-ți meargă. Cred și asta, da. Da, și nu ne puteam înțelege așa de la început, dura 5 minute să vorbești cu mine. Hai că a durat 5 minute, a durat 30 de minute. Păi eu durat, păi până ne-am exprimat toți nervii, până ne liniștim, durează, îți dai seama. Păi trebuie să te liniștești, tu ești nervos, eu nici nu m-am enervat. Că ți-am zis, nu mă enervez când vorbesc cu clienții. Bine, rămâne să ne auzim luni atunci, da? Bine, ha. Salut.